stăpâne atotputernice și necuprins, putere începătoare de lumină și nepătrunsă, părintele ființei celei ipostatice și purcezătorul Duhului tău celui de o putere, care pentru îndurările milosebirii și pentru negrăita bunătate nu ai trecut cu vedere, firea umenească ți-a cuprinsă de întunericul păcatului, ci dumnezeieștile lumini ale sfintelor tale învățături le-ai strălucit în lume, mai întâi prin lege și prin proroci, iar mai apoi prin însuși Fiul tău cel unul născut, care e binevoit să ne răsară nouă trupește și la strălucirea luminii tale să ne povățuiască. Fie urechile tale luând aminte la glasul rugăciunii noastre și ne dăruiește nouă, Doamne, cu inima neadormită și trează, să petrecem toată noaptea vieții acestea, așteptând venirea Fiului tău și Dumnezeul nostru, judecătorul tuturor, nu culcat și dormind, ci priveghind și cugetând la lucrarea poruncilor tale, să ne aflăm și într-o bucuria Lui împreună să intrăm, unde este glasul cel neîncetat al celor ce prăznuiesc și nespusă dulceața celor ce privesc frumusețea feței tale celei negrăite. Că bun și iubitor de oameni Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui celui fără de început, împreună și unii a născut Fiul tău și preasfântului și bunului și de viață păcătorul tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amen.